Bună ziua, fetelor! Acesta este primul meu episod de pe noul meu canal de make-up. Vreau să vă spun că pentru primul episod am pregătit un unboxing. Săptămâna trecută mi-am comandat niște produse de pe site-ul celor de la Pink Panda, iar comanda a ajuns acum 2 sau 3 zile. Și haideți să trecem la treabă să vedeți ce mi-am achiziționat de la ei. În primul rând, mi-am cumpărat această paletă de la Makeup Revolution. Se numește Makeup Revolution London Reloaded. Are 15 nuanțe. Aceste 15 nuanțe. Unele sunt mate, altele sunt satinate, cum este acest roz, acest mov. Cele de sus sunt toate mate, după cum puteți vedea. Și mi-a plăcut tare, tare mult. Am achiziționat-o la prețul de 32 de lei de la ei de pe site. Următorul produs pe care mi l-am cumpărat de la ei este această bază pentru ochi, pentru machiajul ochilor. Este o bază pentru farduri de la Catrice, o găsiți tot așa pe Pink Panda la prețul de cât am dat pe 18 lei, așa arată. Da, sunt foarte mulțumită de ele, până acum le-am folosit de 2 sau de 3 ori. Eu zic că mi se potrivesc perfect pentru tipul meu de ten. Am mai primit de la ei 3 cadouri pe care vreau să vi le arăt și vouă. Primul cadou este această ceară care se topește. Ea are ingrediente vegane, are un miros foarte, foarte plăcut. Nu știu dacă vedeți, Jasmine Vegan Wax Melts. Se vede? Sper că se vede bine. Așa. Al doilea cadou pe care l-am primit de la ei este această mască de față, Red Hot Sauna se numește. Iar al treilea cadou primit de la ei este tot un fard, să-l și desfac, de la Makeup Revolution. Este un fard maro, nuanța Mocha Love. Așa. Și cam astea ar fi produsele comandate de mine, de pe site-ul celor de la Pink Panda. Acum am vrut să vă arăt și un swatch făcut cu aceste nuanțe. Nu știu dacă se vede pe mâna mea. Cu cele 15 nuanțe. Așa. Și în ultimul rând am vrut să vă spun ce am folosit astăzi în machiajul meu. Ca și primer am folosit